Indicatoarele de pe strada Caracal și cele de pe bulevardul Gheorghe Chițu trimit șoferii spre Filiaș, atât prin centrul municipiului, cât și pe o rută ocolitoare pe strada râului. În zona fostei piețe Chiriac, șoferii sunt informați că pot vira dreapta pentru a merge către Filiaș și Horezu, însă prin centrul municipiului. Aici, indicatorul vechi, care nu a fost ridicat încă și le acoperă pe cele noi, indică la dreapta doar direcția centru. Cei care își continuă drumul pe bulevardul Gheorghe Chițu află la intersecția cu Unirii că pot vira dreapta pentru a ajunge atât la gară cât și la Filiaș. De pe bulevardul 1 Mai, traseul către ieșirea din municipiul Craiova spre Timișoara este corect indicat, însă mergând în sens invers pe bulevardul 1 Mai, bulevardul Gheorghe Chițu, strada Caracal, șoferii întâlnesc indicatoare care îi îndrumă tot spre centrul municipiului pentru a merge către Pitești și, bineînțeles, Filiaș. Întrebați dacă noile indicatoare și panouri rutiere nu aglomerează centrul municipiului, reprezentanții Inspectoratului de Poliție al județului Dolj au precizat că, din contră, circulația va fi mai fluidă. Amplasarea indicatorului de orientare a fost stabilită în cadrul Comisiei de Sistematizare organizată la nivelul Primăriei Municipiului Craiova. Polițiștii rutieri din cadrul Biroului Rutier Craiova, avizând amplasarea acestor indicatoare, hotărâse mai multe rute pentru conducătorii auto pentru a nu se aglomera o anumită arteră rutieră. Cât privește apariția orașului Filiaș în locul Timișoarei, pe foarte multe indicatoare, polițiștii explică astfel. Orașul Filiaș reprezintă un nod rutier. Dincolo de acest oraș se ramifică două drumuri europene, fiind orașul din apropiere care este tranzitat, indiferent că dorim să mergem spre Drobeta, Turnul Severin sau Târgu Jiu, motiv pentru care la ieșire din orașul Filiaș sunt alte indicatoare de orientare pentru rutele alese de conducători auto. Indicatoarele au fost cumpărate de Primăria Craiova cu peste 1,5 milioane de lei în urma unei licitații publice.